Prezent la inaugurarea cinematografului Progresul din Drăgășani, prefectul de Vâlcea, Petre Ungureanu, nu s-a putut abține să nu facă o remarcă vis-a-vis de titlul filmului care a rulat în sală. Cine sunt pirații? S-a întrebat la un moment dat prefectul de Vâlcea și oamenii din sală. Pentru mulți nu a existat niciun dubiu cu privire la identitatea acestora, mai ales că hoții de mare se descurcă bine și pe uscat. Mă gândeam când a început filmul și m-am gândit cu groază. Era multă gălăgie, noroc că a durat puțin. Toată lumea se va întreba după ce s-a terminat filmul ăsta, partea a doua, cine sunt pirații, care-s vremurile, ce vremuri vor mai fi. Oricine poate să știe că aici pirații din Caraibe, în viața de toate zilele, pirații sunt cei care sunt conduși de un capitan și toată lumea știe cine provine din zona marinei și, într-un fel, fură cât pot de mult din bunurile celor pe care îi acostează, îi abordează, așa cum făceau înainte pirații. Cine are experiență pe mare. Deci, cred că toată lumea a înțeles la ce mă refer. Deci... În mare vervă, prefectul de Vâlcea și-a continuat discursul. De data aceasta, vizat de declarația trimisului guvernului, a fost președintele Consiliului Județean Ion Călea. Replica nu s-a lăsat însă așteptată. Că a început filmul, mă gândeam, Doamne, pentru că pe noi numai părul ne trădează, că altfel sufletul e scurdalnic. Ne gândeam în urmă cu, eu nu spun câți ani, dacă eram alături de domnul președinte acum, ne-am fi ținut de mână când s-a stins lumina. Sunt convins că o vom face, pentru că în curând, mai puțin de un an, amândoi vom pierde lanțul. Ne facem, nu avem ce pierde. Nu pot să, dacă tot am venit aici, să nu-i dau o replică lui domnului prefect, în legătură cu acea stingere de lumină. Eu cred că dacă ar merge cu mine de mână, lumina ar fi mult mai intensă și realizările ar fi mult mai mari. Doi, cred că dânsul înțelege greu anumite fraze. Eu m-am exprimat foarte clar că datorită efortului domnului primar Cristian Nedelcu au venit acei bani, 31 de milioane de euro. Acolo nu e vorba de guvern, nu e vorba de susținere. Și schimbul de replici a continuat vineri la Drăgășani. În timp ce ministrul Valentin Iliescu crede că numai vâlcenii cu bani stau prin cărciumi, senatorul Emilian Frâncu susține că disperarea îi face pe oameni să își unece amarul. Cel mai important lucru pentru ei, după anii ăștia de mare restriște, este un loc de muncă. Un loc de muncă sigur și bine plătit, care să ne asigure posibilitatea să trăim omenește, să venim la film, să mergem și la o cărciumă. Cine nu se duce seara prin Drăgășani vede că cărciumile seara sunt aproape pustii și că, hai să spunem în antiteză, în Râmnicu Vâlcea, unde nivelul de trai este mult mai ridicat, ele sunt bine, așa cum se întâmplă și la București. Cred eu că domnul ministru Valentin Iliescu a făcut o gafă spunând că nivelul de trai al unui oraș se măsoară în numărul de persoane care sunt văzute în crâjmă și subliniez în cărciumioară, în crâjmă, nu. Eu cred că nivelul de trai se măsoară în numărul de oameni care zâmbesc, care sunt fericiți, care sunt mulțumiți. Ori în cârciumă, cum spune dânsul, sunt oameni disperați, oameni care, să zicem așa, își neacă amarul. Puțini au bani să meargă la restaurant acum, la cărciumioară, da, într-adevăr, pot să meargă mai mulți, dar, repet, acolo nu i-aș recomanda domnului Iliescu să meargă acum.